lasă mâna jos. Mâna jos? Jos, așa, nu să stea în aer. Hai, gata, gata. Oricum nu dădeam atâția bani. 14 euro 80 kg de piept de pui. Suma este de 417 euro, 15 cenți factura la. Eu nu știu cum trăiți voi ăștia aici în Lombardia, special la Cremona, aici unde este hipercoop-ul ăsta. 4 euro jumătate. Ca 3 euro. 3 euro jumătate, dar putea să le pună și în niște pahare, chiar dacă erau de plastic, dar măcar transparente. Deci după coopul de aseară de la Cremona am rămas, cum să zic eu, deranjat tare de prețuri. Ce orez să iau, sunt nehotărâtă. Eu, în general, am orez Roma. Salutare dragilor și bun venit în Italia! Astăzi vreau să fac un video despre cheltuielile noastre aici în Italia în 2026. Și m-am gândit eu că este o perioadă tocmai bună, începutul anului, să vedem facturile, cât mai plătim la curent, cât mai plătim la gaz, cât ne mai costă hrana, ca să zic așa, mâncarea de zi cu zi, care mai sunt prețurile la ulei, la zahăr, la alimente în general, la carne. Asta înseamnă că o să dăm un ochi peste facturile noastre de la gaz și de la lumină. La celelalte o să vă spun eu dacă s-au schimbat mare lucru, mai exact apă, gunoi și așa mai departe. Iar după care o să mergem prin magazine să vedem care sunt prețurile. Ceea ce nu cumpărăm, o să vă arătăm acolo exact cât este prețul, pentru că nu avem nici mare nevoie așa de multe chestii în casă ca să umplem un coș din ăla doldora cum facem de obicei, dar vă arătăm direct din magazin de acolo. Alina, ca de obicei, fuge. Ea este ca la spital cu haladul pe Eu ea. sunt mai friguroasă de felul meu. Așa? Hai să vedem, dăm drumul la facturi prima dată, să vedem cât ne-a venit gazul, curentul, cât plătim pe kilowatt și cât plătim metrul cub de gaz aici în Italia în 2026, da? Dar până vom vedea prima factură, pune și tu un like la acest video, abonează-te dacă încă nu ești abonat la canal, pentru că nu ai nimic de pierdut și totodată ne ajuți și pe noi să creștem dacă te abonezi. Haideți să începem prima dată cu factura cea mai costisitoare, factura de gaz. Vreau să vă spun în primul rând ceea ce facem noi cu gazul, ca să vă dați seama de ce și acest preț. În primul rând ne încălzim cu gazul, avem un apartament de aproape 94 de metri pătrați care îl încălzim. Folosim la aragaz gaz pentru gătit, cuptorul avem electric și mai folosim la baie gazul pentru apa caldă. Suntem 3 persoane cu care facem baie și pentru care se gătește în această casă și plus încălzirea pentru 94 de metri pătrați. Să începem mai exact, suma este de 417 euro, 15 cenți factura la gaz. Bineînțeles, nu vă speriați că această sumă este pe 2 luni și mai exact, dacă vă uitați aici perioada de facturare, deasupra aici unde scrie în partea stângă cu roșu, este perioada de facturare noiembrie și decembrie 2025. Facem un calcul scurt, dacă împărțim la 2 luni de zile, ne-ar veni undeva la 210 euro pe lună gazul. Consumul a fost de 262 de metri cub de gaz, iar acest total este de 417, bineînțeles că știți cum e, costă prețul metrului cub, după care se adaugă, avem aici desfășurătorul, costul gazului a fost de 257 de euro, practic gazul. După care se adaugă o cotă fixă de 31 de euro care o plătești la 2 luni de zile. Se mai adaugă transportul, se adaugă accizele, plus că IVA, adică TVA-ul este 127 de euro din cei 417. Dar noi facem un calcul simplu
Și mai exact, luăm 417 euro și împărțim la 262 de metri cub de gaz. Pentru că eu știu că metrul cub de gaz are un preț, dar eu plătesc și transportul și IVA și toate cele adunate, așa că vreau să văd cât îmi iese exact metru cub de gaz brut, ca să zic așa. 417 euro împărțit la 262 de metri cubi, mai exact ne dă 1,60 euro pe metru cub de gaz per total, cu transport, cu TVA, adică cât plătim noi după toate aceste servicii metru cub de gaz. 1,60 euro, asta înseamnă în lei, vine odată 5 lei, 6 ori 5, 30, vine 8 lei metru cub de gaz. Pentru Italia și pentru aceste vremuri mi se pare un preț ok, ca să zic așa. Este un pic umflat, nimic de zis, dar nu e ceva de plâns. Cum am spus, să plătești 210 euro pe lună, mai exact 1050 de lei, ca să zic așa, în bani românești, să încălzești un apartament de 94 de metri pătrați, să te speli 3 persoane, să folosești apa la baie și plus gazul pentru gătit la bucătărie, mi se pare, să zic eu, din punctul meu de vedere, poate multora li se pare mult, destul de ok. Deci, una peste alta, cu toate costurile de transport, cu TVA și cu toate accizele și toate taxele incluse, plătim 1,60 euro pe metru cub de gaz. Mai departe, spuneți voi părerea voastră și ideea voastră, dacă e mult sau puțin, sau cât plătiți voi în România. Asta vă aștept să-mi spuneți în secțiunea de comentarii. Trecem la cea de-a doua factură, care este un pic mai mică, mai puțin costisitoare, zic eu. Dar să-mi pregătesc aici și calculatorul. Așa, următoarea factură, după cum se vede, este la energia electrică. Stați că mi-a venit și o notificare. Noiembrie, în partea din stânga, sus cu roșu, noiembrie 2025, decembrie 2025. Pentru că și curentul electric, la fel ca și gazul, nouă, la Enel, ne vine odată la 2 luni factura, nu ne vine lună de lună. Dacă se aude ceva bormașină, e la vecinii de sus. Lucrează oamenii. Ce să le facem? N-avem încotro. Asta este. Așa ca și la gaz, o să facem același calcul. Ne-a venit 110,82 euro de cenți curentul electric. Pe 2 luni. Rețineți. Dintre care 9 euro, dacă vedeți aici în stânga cu roșu, este canone de abonamento de televiziune. Cum este la noi în România, nu știu dacă mai este și acum, dar cum era odată pe timpuri, abonamentul radio, care era inclus în factura, ăștia chiar fac gălăgie, de curent. Nu știu dacă mai există încă abonamentul radio în factura de curent acum în România, dar este același lucru. Acești 9 euro, dacă îi scadem, vedeți că rămâne 101 euro consumul de curent. Bun. 110 o să facem împărțit la 226 de kW, să vedem cât ne iese consumul exact brut, cum am spus și la gaz. Cum îl numesc eu brut, înseamnă cu TVA, cu accize, cu taxă de transport și tot ce mai bagă ei la curentul electric și la gaz. Și mai exact, facem 110 împărțit la 226 de kW. Și ne iese o sumă de 48 de cenți, aproape 49 de cenți pe kilowatt. Dacă facem în lei, cât vine? 2 lei 40, 2 lei, aproape de 2 lei 50, cam așa, kilowattul final. Nu știu cât este în România, dar atâta plătim noi la momentul de față în 2026 în Italia. Becuri avem destule, nu vă mai arăt, că aici am 12 plus pe hol câteva, vreo 5 spoturi. Bineînțeles, fiecare cameră are câte 3 becuri la noi. Lustrele noastre le știți, le cunoașteți. Baie, bucătărie, avem un apartament de o sufragerie, 2 dormitoare, baie, bucătărie separat, un mic dressing. Mai consumăm și prin debarale, că avem la subsol o debara, care și acolo avem curentul tras tot de la contoarul nostru.
în garaj din când în când. Deci, împărțim și această sumă, 110 euro, la 2 luni de zile. Asta înseamnă că am plătit 55 de euro de energie electrică pe timp de iarnă, noiembrie-decembrie, pentru că în primul rând decembrie este lună plină de iarnă. 55 de euro înseamnă undeva la 260 de lei, dacă nu greșesc, sau mai mult, cât vine? 270 de lei, nici nu mai știu să calculez acum. 50 de euro vine 250 de lei, plus încă 5 euro, 25 de lei, vine 275 de lei, mai exact, ca să fac calculul în lei, să vă faceți o idee. Din nou spun că nu este ceva exagerat. În afară de becuri, mai avem și noi o ladă frigorifică, care, bine, aia a venit mai târziu, aproape de Crăciun, că știți că am cumpărat-o, că nu aveam unde să punem carnea de la porcuri care a venit din România. Avem aer condiționat, bine, pe timp de iarnă nu-l folosim. L-am folosit un pic la început, prin octombrie, când nu era așa frig și am dat un pic drumul să se facă o abureală. Avem frigider, avem multe electrocasnice, după cum știți, mașină de spălat care mai și uscăm la ea și centrala care mai consumă și ea un pic de curent, pentru că are pompă de recirculare să împingă apa, așa mai departe, să pornească, și mai consumă și centrala, în afară de gaz, mai consumă și un pic de curent. Aici am facturile pe fiecare lună a anului, să vă faceți o idee cam câți kilowatt consumăm, dar una peste alta eu zic că pentru inflația de acum care este și în Italia și pentru vremurile în care trăim, eu zic că prețurile sunt încă decente. Din nou, o comparație o puteți face și o aștept în secțiunea de comentarii. Ăștia cred că vine peste noi până la urmă, cred că schimbă mobilă, nu știu ce fac astăzi, duminica, în fine. Cum ziceam, vă aștept în secțiunea de comentarii ca să ne facem o idee și noi cât mai costă în realitate în România curentul electric la un apartament de genul ăsta. Nu punem la o casă la curte, că poate sunt consumuri mai mari. Ca să ne facem și noi o idee. Noi acum v-am arătat despre ce este vorba aici la noi în Italia. Aștept comentariile voastre. Și o precizare. Vreau să spun că aici în Italia diferă un pic prețurile la metrul cub de gaz sau la kilowattul consumat, kilowattul de electricitate, în funcție dacă, de exemplu, dacă noi am locui aici și nu am fi rezidenți, adică nu am avea adresa aici unde folosim aceste utilități, că nu mai îmi venea să spun, am plătit cu o cotă un pic mai mult. De ce spun asta? Pentru că la curte, în partea cealaltă, știți că avem gaz, lumină, apă deschise și plătim un pic mai mult per kilowatt sau per metru cub de gaz, pentru că nu suntem rezidenți la adresa respectivă unde avem utilitățile. Așa este legea, să plătește un pic mai mult. În momentul când devii rezident și ai aceeași adresă cu adresa unde se furnizează utilitățile, plătești un pic mai mult. Nu este foarte mare diferența, dar contează acolo. În fine, noi nu putem să fim rezidenți și aici și în partea cealaltă ca să avem aceleași prețuri. În partea cealaltă plătim un pic mai mult per kilowatt sau metru cub de gaz, dar avem consumuri foarte mici, că mergând odată la 2 săptămâni acolo sau cel puțin acum pe iarnă, mai rar odată la o lună de zile, nu se simte pentru că sunt consumurile foarte mici. A few moments later. Gata cu facturile, am ieșit din casă și mergem la magazin să vedem prețul, domnule, la ulei, la zahăr, la bulion. Dacă au mai crescut, dacă... Părerea mea că nu. Cred că sunt mai mici decât anul trecut. Burnițează afară, e bine, 6-7 grade, dar de săptămâna ce vine, pe marți-miercuri, o să fie iar cu minus 4, minus 3 grade noapte, dar nu prea multe, nu vreo 2-3. După care sperăm să vină primăvara, că ne-am săturat de culoarea asta închisă, așa, nu-mi place deloc. Nici mie, vreau să vină soarele, să vină vara, să se încălzească. Eu știu că tu dorești, nu, doar de că ești friguroasă, așa, nu că... Ia zi, mă, tatul meu. Și eu de-abia aștept. Bine că mai nu... ales să putem să stăm decât o bluză, să nu mai stau să-mi pun toate astea, să-mi stea pe față, pe păr. Bine că nu te-ai mai mascat așa pe față. Uite, așa îmi place mie, curat așa. Da, am văzut că a scris în comentarii ce părere aveți. Păi Bine, așa. chiar dacă m-am dat un pic la ochi, că aveam aici, dar doar aici. Doar aici.
Tu consideri cearcă-ne la vârsta ta la 16 ani? Da, dar eu ce să mai zic la vârsta mea? Cearcă-ne am eu, ia uite-mă, boboșat, bine, așa am eu ochii mari. Am plecat de la noi din oraș că am zis să mergem într-un loc unde e mai puțin aglomerat și să ne vadă cât mai puțină lume care ne cunoaște, să nu atragem atenție, așa că filmăm prin magazin. Am venit la Cremona Pola, centru comercial, pentru că aici este un Coop, un Hipercoop. Este un magazin către scump, că magazinele ieftine aici în Italia sunt Lidl, Aldi, Dipiu, Crai și după care Eurospinu și după care începe cu Galasia, mai scump Coopul și cel mai scump este Esselunga, după părerea noastră. Bine, mai sunt din astea de cartier. Conadul iar este mai scump, e la nivel cu Coop, așa ca să zicem. Ia uite ce frumos, că în continuare au patinoară aici, se distrează copiii, frumos, muzică. Și spuneam că am fugit de la noi din oraș, de aglomerație și de să nu ne mai cunoască lumea, să ne vadă cu camera în mână. Și uite că aici e mai plin ca la noi. Da, dar nu ne cunoaște lumea. Măcar atât nu ne cunoaște, suntem străini de cauză. Am crezut că aglomerația mare este aici pe supermarket, dar nu. Toți oamenii sunt pe magazinele cu haine. Mai sunt reduceri și de aia, da. Ce este asta? Ai de ăsta de... Mamă, dar ce frumos miroase. Ia. Vrei să dau și la cam... miroase frumos. Cât e? 3,79 € și are? Are un kg 400. 340. Da, 1 litru 400 și e pentru 67 de spălări. Hai să vedem ce ne interesează pe noi, lasă amorbidentele. Zahăr ne trebuie? Nu ne trebuie, că mi-a rămas de la prăjituri când am făcut de anul nou. E 1,65 €, 1,25 kg, deci nu ne trebuie. Ce îți trebuie? Orez, castraveți, pastă de dinți, hârtie igienică, nu-mi trebuie chiar multe chestii, că carne avem. Bun, la ce mergem prima dată? Păi hai să mergem la orez. Hai, să vedem unde e orezul, că ne cam învârtim ca oile alea capii pe aici. Nu prea știm pe aici unde sunt. Veneam mai des înainte, dar n-am mai venit de ceva timp, așa câteva luni bune de când am mai fost prin marketul ăsta. Cred că Pe partea cealaltă, rândul celălalt de rafturi. Nu. Păi nu ne-am uitat, dar lasă că ne uităm, avem tot timpul din lume să ne uităm. Acolo pe stânga e uleiul. Ia și tu 1 litru de ulei. Păi cât e? E 1 litru sau mai mult? 1 litru, că mai am. Și are de floarea soarelui sau nu are? Dar ăsta e de prăjit, ăsta nu e ulei normal, uleiul de floare soarelui. Unde este uleiul de floare soarelui? Uite aici. La 3 litri 8 €. Ăsta e tot de prăjit. Pentru frigere. Și unde este uleiul? Că trebuia să fie ăla de 1 € și ceva litru, nu? Chiar nu are? În fine, ia unul din ăsta la 2,90 €. Normal este 1,60, 1,70, dar cum v-am zis, Coopul este unul din magazinele scumpe și au prețurile un pic mai mari, mai exagerate. Așa. Mergem mai departe, uleiul de măsline să știți că variază între 8 și 12 €, dar nu e nimic real și bun de aici. Noi așteptăm acum că mi-a promis un coleg că mi-aduce cu 15 € litru, 15 € litru. De vreo 2 săptămâni zice că mi-l aduce, dar încă nu mai mi-l aduce. Nu știu ce se întâmplă, dar nu cumpărăm deocamdată, așteptăm până atunci că poate vine într-un final. Și e făcut din ăsta de casă, de-al lor, nu e de la magazin. Că ăsta de la magazin are toate porcările în el, știi? Uite, de exemplu, cum erau astea care am mai luat noi pe la Galasia, e 12 €, aici e 16, 15. Dar oricum, nu merită. Mai bine cumpărați de undeva, de la producători, prin cineva, să vă aducă cumva, că e mult mai curat și mult mai sănătos. Ce orez să iau, sunt nehotărâtă. Eu, în general, am orez Roma. Îl găseam la Rizo Aldi. Roma, da, de la Aldi. Că aici nu are. Și am înțeles că ăsta, carnaroli, Sau- și arborio ăsta e bun așa când faci pilaf. Eu Da, zic să iei ăsta, care că e să mai, parcă e mai alb, așa, mai spălat decât ăsta. Ăsta pare că e mai închis un pic, ăsta e mai, bate mai către ăla al nostru, știi? Vezi, ăsta e mai Da, murdar, mai- așa, ăsta e mai curat. Hai să luăm arborio Hai de să ăsta de încercăm, data asta da. și pe urmă, altă dată mai luăm și
carnarolii de ăsta, să le încercăm, Și știi? vezi ca al nostru, așa, mai... Da, da, și e spălat așa, e cam ca al nostru, știi? Ca Tifico sau cum se numește ăla. Da. Și e 3,55 euro. Încercăm, n-am niciodată. Hai să vedem la apa care o bem noi, ce preț are. Este aici? 50 de cenți, 2 lei 50 sticla la 1 litru jumate. Hai să luăm și noi vreo 2 baxuri. Mai avem în cantină, dar să Hai că fie... vă ajut și eu cu ceva. Așa, mai faci și tu mușchi. Ai rup, ai rup, ai rup, ai rup. Am început să bem nord, dacă ni se pare mai băubil așa pentru gustul nostru. Deci eu știam că virgulă Coop are prețurile mari, dar nici chiar așa. Aici este 2 euro un kg jumătate, adică 1,33 euro kilogramul. Vreau să spun doar o chestie care mi se pare ciudată. Eu mai m-am dus la Coop la noi în oraș. E diferență, nu? Și e diferență pentru că iau și eu câteodată chestii care mai trebuiesc în casă și sunt diferite de ăsta. Au prețurile prea mari aici la Cremona față de Coop de la mult mai scumpe, da? Păi ia din asta, da, adică vine 6,50 lei kg de cartofi. Bine, de obicei este cam 1 euro, 1,20 euro maxim. Aici ăștia au niște prețuri de te doare mintea. Se pare că am greșit magazinul care să vă arătăm un pic prețurile așa. Sunt cam un pic cam exagerate. Ceapa e 1 euro jumătate kilogramul. 1 euro și 1 euro jumătate. Da. Dar eu o să iau de asta, că e mai mică. Mie nu trebuie ceapă de aia mare, așa. E de care îți trebuie, da. Ceapa verde, asta roșie e 3 euro, legătura, și asta albă e 2 euro, legătura de 250 de grame. Mamă. Ce au și ei bun aici, șamponul, care îl are în ofertă, de la 80 de obicei la noi. 3,80 este 2,79 euro. Da, bine, la ei era 3,99, oricum Da. mai scump ca la noi. La noi era 3,80, dar e bun că e 2,80. Dar nu are toate sortimentele ca la mine. Nu le are pe toate? Păi ia pe ăsta al Izabelei, că Izabela se spală cu ăsta și tu ai început să te speli cu ăla care mă spăla mie, nu? Care e ăla sau? Nu e ăsta, e Ăla e balsam. tot așa, dar e incolor sticla, e transparent așa. Nu are. În fine, iar ei măcar ei două șampoane. Deci astăzi eu sunt norocată. Ce vrei, să încerci cu ăsta? Capelli secchi, nu știu. Ce îți trebuie pentru păr gras, nu pentru uscat. Uite, așa e sticla ala al meu. Gen, se vede așa transparentă. Acid hialuronic și... Dacă mie îmi trebuie și la păr și la buze, peste tot îmi trebuie, la care l-ai tu. îmi trebuie acid, da. Da, e bun. E bun, da, să știi. Am dat 40 de euro pe ce vedeți aici. Câteva hârtii, cartofi, ceapă, 2 șampoane și 2 baxuri de apă. Eu nu știu cum trăiți voi ăștia aici în Lombardia, special la Cremona, aici unde este hipercoopul ăsta. Că e jale, v-aș sugera să veniți în provincia Piacenza, că este la 20 de kilometri de voi și vă faceți cumpărăturile, vă garantez eu că aproape la jumate. Euro, mai ți și carne. Da, Că te duci la... aici n-a pus să iei nimic cu 40 de euro. Noi n-am mai luat carne, că avem din destul și din porcul care a venit din România, că nu l-am mâncat și oricum nu dădeam atâția bani. 14,80 euro kg de piept de pui, așa ceva n-am văzut niciunde. Este și la noi 10, 9, 11, dar nu 15 euro, că e exagerat. N-am mai apucat să văd la porc, la vită, că erau cam goale, galantarele, nu știu care e treaba, dar oricum am ieșit repede că... Încă o chestie vreau să spun despre fructul Dragon Fruit. I-am arătat și lui tată în magazin. La noi îl mai găsești, chiar dacă e un preț mare, 6-7 euro. Bucata. Aici era 20 de euro kilogramul. Bine, dacă stăteai să-l cântărești, cred că avea jumătate de kil, dădeai 10 euro pe un Tot mi fruct. se pare lor pentru un fruct. Nu, 50 de lei. foarte scumpe. Cei drept, noi n-am mai intrat în marketul ăsta de luni, de zile bune. Am venit în centru comercial, dar special în supermarket n-am mai intrat. Dar au luat o razna rău de tot ăștia în Lombardia aici, sunt exagerați rău. Sunt fericit că am ales Emilia Romagna pentru nivelul de trai, chiar sunt fericit. Este aproape cea mai convenabilă regiune din Italia în care să trăiești. Nu vorbim de cele din sud, că acolo mai sunt și mai ieftine, dar ai și veniturile mai mici decât aici. După cumpărăturile de mare anvergură, ne-am oprit să luăm și noi câte un frape, că de mâncat am mâncat acasă la prânz sarmale ca nebunii
Și eram prea plin, n-aveam niciun chef de mâncat așa și am zis, bă, hai să nu plecăm de aici până nu consumăm și noi ceva, măcar o înghețată. Și ne-am făcut câte un frape, bineînțeles că frapeul este doar din... Al meu este 3 feluri de înghețată și lapte, fără niciun pic de cafea, ca așa îl fac ei. Și al Alinei 2 feluri de înghețată. Mi-am luat pahar mic. Era mic și mare. Da, al tău era cu 2 gusturi și al nostru cu 3 gusturi. Eu mi-am luat cu Raffaello, ce mai mi-am pus? Tiramisu și nociola. Și Izabela, ți-ai luat? Mars, Snickers și tiramisu. Da, și tu? Eu mi-am luat nociolă și fiori di latte. Adică ai făcut lapte cu lapte tu. Dar cel mai bun oricum e al meu. Da, trebuia să-mi ia ceva cu ciocolată să schimbe. 4 euro jumătate, La 3 euro. 3 euro jumătate, dar putea să le pună și ei în niște pahare, chiar dacă erau de plastic, dar măcar transparente, să se vadă Ia, conținutul, așa, nu? aș vrea să deschid un pic. Ei, oricum e omogenizat și n-ai ce să înțelegi, are o singură culoare, știi? Dar e cel mai bun. Dar să fi pus un pic de cafea solubilă, să-l fi făcut un pic mai tare, știi? E mai mult un milkshake decât Da. frape. Dar chiar dacă n-are cafea, măcar 4 euro jumate, 22 de lei. Și nu e chiar așa rău. E bun, îți faci treaba, un pic rece. Acum știu, trebuie să-mi iau ceva cu ciocolată, să nu fie tot cu lapte, că altfel nu mai întâmplă. Păi să schimb gusturile, Da. exact. 5 hours later. Eroare. M-am mișcat și de-aia. Nici tensiunea, nu știu să-mi o iau. Mai dai o dată. Lasă mâna jos. N-ai jos? Jos, așa, nu să stea în aer. Hai, gata, taci. Eroare. Cred că Ce nu mai trebuie n-ai să pus, pun altă trebuie să strângi mână. mai... Nici tensiunea nu pot să-mi iau. Mi-am luat tensiunea că de azi de dimineață am așa ca un fel de migrenă, am o durere de cap aici la ceafă și am crezut că e de la tensiune, dar Noi. 12 cop. Tensiunea bună, da. Am tensiunea chiar de aviator, sunt bomberman, cum se spune. Suntem acasă, sau mai bine zis, cred că e din cauza prețurilor ce le-am văzut la magazin. Dar nu e, ia uite ce, nu mai nimeresc aici. Nu e că dacă ești pe teatrul de dimineață... Păi aia e că de azi de dimineață m-am trezit așa cu... Am băut și un ochi, am băut și 2 cafele, am băut și frape. Ăla e așa un desert. În fine, e ora 9 și am chef de vreo câteva zile mă țin să fac un nachos cu cheddar, nu? Nu știu, că eu n-am mâncat. Ei, păi tu n-ai fost cu noi, normal. Băgăm repede nachos frumos în tavă. O tigălăgie face punga asta mor când s-au o tigălăgie asta. Mai băgăm un pic. Și acum venim cu cheddarus. Facem, uite așa, bucăți, pac, peste tot. Și mai mari și mai mici, nu contează. Așa, mai punem o felie. Și pe urmă îl băgăm la cuptor repede, 5 minuțele. Deja l-am dat să se preîncingă și gata. Ce, Vivi, în control? Da. Mamă, îl pipă tot? Mai pun, să fie o bogăție. Gata. Băgăm la cuptor și revenim. 10 minutes later. Ia să vedem ce a ieșit aici. Ia, pune să vedem. Vezi că e fierbinte asta? Ai grijă. Mamă, arată bine. Arată bine, nu? Ia să iau. Ia, fai proba. Da, arde. Dacă Trebuie e să ne lăsăm fierbinte. puțin, da. Bine, trebuie să mai lăsăm că trebuie să mănânci și cald, că altfel... Și băgăm și cu ceiuț. Ce bun e. Ia zi, mă, tati, e bun? Da, ia gust. Vedem, ție îți place? Trebuia să-l facem... Normal trebuia să-l facem sos, așa, să-l topim cu făină, cu un pic de unt. Să-l facem pe foc, așa. Are un pic de topping. E bun, dar Nu e ca ăla. era mai bine cu sos. Mai bun cu sos.
Nu? Da. Hai mă că e bun și așa. The next day. Deci după copul de aseară de la Cremona am rămas, cum să zic eu, deranjat tare de prețuri și am venit la noi la Coop, la Fiorențola, să fac o comparație, că nu-mi venea să cred ce prețuri au. Uitați și voi aici, piept de pui 8,40 euro kg, da? Deci 8,40, nu 15 cum era acolo. Uite și aici 11,13, da, este făcut așa, deci fripturi cum ar veni. Adică lasă-mă frate, că nu se poate. Mușchi de porc 9 euro. Acolo prea de tot, adică m-am enervat rău de tot, că am vrut să vin neapărat să văd diferența, că nu venea să cred, prea exagerați rău de tot acolo, dar nu știu de ce chestia asta. Așa, și pieptul de curcan e 12 euro. Uite, dau încolo de treabă, uite, 5,58 euro kg de pulpe. Adică nici chiar așa, era prea din calea afară, domnule. V-am spus ieri. Păi nu, dar și eu am rămas așa un pic șocat, știi? Că era prea mare diferența. Hai să vedem dacă îmi găsesc vin de care beau eu. Că nu prea îl bagă mereu pe aici, pe la Coop. Mamă, ce gălăgie face căruțul ăsta. Are sau nu are? Nu are nici de data asta. L-ai văzut pe undeva? Trebuia să fie pe aici, pe jos. N-are, nu mai te uita că n-are. Stați că am venit și la ulei, că nebuneam. Hai ca să vă arăt. Uite, are și sticlă la 1 litru ulei normal de floarea soarelui, 1,99 euro. Și sunt alte magazine mai ieftine care e 1,60 euro, ceva de gen. Oricum, Coop, am spus, e unul dintre magazinele scumpe, dar nu ca ăla de la Cremona, că ăla ne-a dat fatală, că e exact fatală ne-a dat. Așa, un croșeu de dreapta de... Am venit amețit acasă, ați văzut că mi-am luat tensiunea. Ia uitați ce preț au în ianuarie Panettone acum, de la 7, 8, 10, 12 euro a ajuns la 2,90 euro. Ăsta cu cremă, care sigur era 10 euro, e 3,90. Au scăzut mult prețurile la Panettone acum, vezi? Ăsta nu are prețul, nu știu unde e. Cel mai bun are. Da. Ia uite, și Maxi Cioc ăsta era 10 euro, e 3,90. Și ca să vă mai dau un detaliu ca și preț, pâinea, să știți că este 4 euro kilogram, media. Bine, poate mai e și mai scumpă și mai ieftină, dar în general media și pâine bună e 4 euro kilogram. Gata, începe lumea să se retragă, ușor, ușor, că la 8 închide toate magazinele. Și pustietate la noi pe străzi. Mai sunt câțiva rătăciți aici la bar. Și cam atât.